Bine ați venit la Aquatia.ro. Astăzi avem un episod dintr-o serie nouă, cea de unboxing și reviewing de produse. Avem aici un Skylight Keeper Spot M. Este varianta de 60 de centimetri, care după spusele celor de la Skylight acoperă undeva până pe la 90 de centimetri lungime. Haideți să desfacem cutia și să vedem ce avem înăuntru. Aceasta este cutia unde se găsește lampa. Avem pe ea câteva detalii. Avem un HyperSpot FM. Este făcută în Uniunea Europeană, în Polonia mai exact. Putem controla temperatura, este dimabilă, o putem monta în mai multe feluri. Caracteristica principală este designul. Haideți să o desfacem. Bun. Cam așa arată lampa. Designul chiar pe unul unic, aș putea spune. E foarte bine protejată cu niște folii. Are și aceste colțare. E protejată foarte, foarte bine. Are folie și pe partea din față. Și așa arată lampa după ce am scos toate foliile de protecție. Vedeți că arată ca o oglindă. Și pe spate arată așa. Lateralele, nimic deosebit. În cutie mai sunt încă două cutii mai mici. Într-una avem instrucțiunile, datele tehnice, instrucțiunile pentru Wi-Fi și sistemul de agățare. Deci vine cu sistem de agățare în tavan. Iar în cealaltă cutie, ia să vedem, avem bineînțeles sursa de alimentare, curentul electric. Haideți să montăm acum sistemul de prindere și vom face apoi un mic test pe acest acvariu. Acvariul este luminat momentan de un Prime Pro X de 90 de centimetri, pe care probabil îl știți din celelalte videoclipuri. Inițial pe acvariu erau două lămpi, dar pentru acest test am zis să păstrăm o singură lampă ca să fie o comparație echitabilă cu lampa Skylight. Precizez că e prima dată când folosesc o lampă Skylight, deci nici eu nu știu prea multe despre ea, vom descoperi împreună. Sistemul de prindere arată așa. Partea aceasta vine deasupra lămpii, iar pe jos veți băga niște șuruburi. Aveți și un imbus inclus în pachet cu care puteți strânge aceste șuruburi. Da, am montat una din prinderi, trebuie să o montez și pe cealaltă. Recunosc că față de alte lămpi, cum ar fi Kihiro sau chiar și cele de la Life Aqua, acest sistem este un pic mai greoi de folosit. După vreo 3-4 minute am reușit să asamblez aceste prinderi. Ar trebui să folosim prinderea celor de la Life Aqua pentru a agăța această lampă. Dar înainte de asta vom filma acvariul cu lampa aceasta, ca să vedeți cum arată. Ea este la intensitate maximă. Folosim programul Natural sau Natural. Ulterior vom da acea lampă jos, o vom pune pe cea de la Skylight și puteți face dumneavoastră comparație. După cum puteți vedea, în acest format Skylight-ul nu iluminează foarte bine. Ar trebui plasat un pic mai sus. Am încercat totuși să folosim prinderea de la Life Aqua, pe care deja o aveam montată pe acest acvariu. De altfel, o prindere destul de interesantă. Este o bară din metal, care vedeți vine de jur împrejur. Cea de sus are formă de hexagon, foarte rezistentă, foarte finuță și foarte plăcută și vizual și la atingere. Cam asta este rezultatul, într-adevăr. Skylight-ul, în locul unde are spoturile, iluminează destul de bine, deși, repet, e foarte aproape de suprafața apei. În colțul acela din spate, lumina nu ajunge deloc. În fața aici, la fel. O să încercăm totuși să o ridicăm un pic mai sus. Poate atunci vom avea o acoperire mult mai mare. Bun, am montat lampa, așa cum vă spuneam, un pic mai sus. Din păcate, tot nu acoperă colțurile acvariului. În spate, unde chiar este mai înalt scape-ul, tot nu ajunge lumina cum ar trebui. Iar în colțurile din față, nici atât. Ați văzut, în schimb, la varianta de la Life Aqua, la Prime Pro X,
chiar dacă am rămas cu o singură lampă, totuși acoperea destul de bine toată lățimea acvarului. Într-adevăr, și acvarul este un pic atipic, are 60 de cm lățime. Trageți voi concluziile. Între timp o să vă arăt și un tutorial pentru cum se conectează lampa la Wi-Fi. Procedeul este destul de simplu, apăsați pe Register Device, apoi va apărea în meniul de Wi-Fi lampa. Introduceți parola lămpii pe care o găsiți pe un cartonaș care este atașat de cablu. Apoi, dacă sunteți pe Android, va apărea acest mesaj cum că nu aveți conexiune la internet. Întotdeauna apăsați Always Connect sau conectați mereu. Apoi ne întoarcem în aplicație, o să ne apară rețelele de Wi-Fi disponibile. Selectați, bineînțeles, rețeaua dumneavoastră, introduceți parola rețelei. Noi am cenzurat celelalte rețele pentru privacy și apoi puteți folosi lampa. Puteți schimba intensitatea, bineînțeles, și foarte multe preseturi în funcție de nuanță și de temperatura de culoare. Este o aplicație destul de intuitivă și simplu de folosit și mai ales simplu de instalat. Da, am revenit la setup-ul nostru inițial cu cele două lămpi Prime Pro și Prime Pro X. Diferența e una uriașă, bineînțeles, sunt două lămpi, nu putem compara cu o singură lampă, dar ați văzut și atunci când am folosit doar Prime Pro X, faptul că are o putere mult mai mare. Acum vorbim despre calitatea materialelor, pentru că este un lucru care cred că este destul de important atunci când cumpărăm o lampă high-end, da? Deci vorbim de niște lămpi destul de scumpe. Lampa de la Skylight, deși este destul de grea, nu îmi dă un sentiment de a fi o lampă premium pentru că e făcută din plastic. Deci toată carcasa de jur împrejur este plastic. Pe când cele de la Life Aqua sunt din metal și la atingere sunt foarte plăcute, par scumpe. Lampa de la Skylight fiind din plastic, la atingere cel puțin pare destul de ieftină. Deși, repet, ea este destul de solidă, are o construcție foarte solidă, e destul de grea. V-am arătat comparația dintre ele, rămâne ca voi să trageți o concluzie, să ne spuneți ce părere aveți despre aceste două lămpi. Dacă v-a plăcut acest clip, abonați-vă canalului, lăsați un like și spuneți-ne în comentarii ce alte videoclipuri ați dori să mai vedeți în viitor. Mulțumim!